Raffaello cu ricotta. Haideți să vă arăt o rețetă nouă de Raffaello cu ricotta. Și avem nevoie de 500 de grame de ricotta, 250 de grame de nucă de cocos, 250 de grame de napolitane, aceste, 50 de grame de zahăr fin, o linguriță de vanilie, 150-200 de grame de migdale sau alune și puțină sare, foarte puțină. Și încă 200 de grame de nucă de cocos pentru dat nucile prin bomboane prin nucă. Bun. Și acum începem. Deci, brânza trebuie să fie așa, fină. Cât de fină. Dacă nu este destul de fină, o dați prin strecurătoare. Se face foarte rapid, nu este greu. Este fără coarcere. Adăugăm zahărul. Adăugăm napolitanele. O linguriță de esență de vanilie. Nuca de cocos. Deci v-am spus 250 de grame. Dacă mai trebuie, mai adăugăm, dacă nu, nu. Aici am 200 și mai trebuie 50 de grame. Și aici punem pentru biluțe să le dăm prin cocos. Alunele se pot și prăji puțin la cuptor, 5-10 minute la 200 de grade. Eu am făcut migdale pentru că n-am găsit alune. Și migdalele sunt bune, tot așa prăjite și decojite. Adăugăm puțină sare, cam atât. Și amestecăm. Știu că se face cu unt, dar nu vreau să fie foarte grase. Și am ales să fac cu ricotta. Se pune ciocolată, dacă vreți să înlocuiți zahărul, se poate înlocui cu ciocolată albă. Se țin la frigider sau într-un loc mai răcoros. La frigider stau o săptămână. Le puneți într-un vas închis sau într-o pungă. Uitați, așa trebuie să fie consistența. Și acum luăm și facem biluțe. Punem așa în mijloc și facem rotunde. Și le dăm prin nucă de cocos. Trebuie să fie cam de 50 de grame.